Un meci greu împotriva un adversar puternic, mai ales acasă. S-a văzut asta în prima repriză. Chiar dacă am avut o dominare sterilă, n-am fost inspirați în ultimii 25-30 de metri. Mediaș e o echipă foarte bună pe contraatac, cu jucători periculoși. A doua repriză, cu marcarea primului gol, băieții s-au descătușat și am reușit să marcăm noi pe două contraatacuri foarte bine duse la sfârșit de jucătorii noștri. Deci o victorie de moral, o victorie de care aveam nevoie și trebuie să felicit jucătorii pentru efortul care l-au depus împotriva un adversar puternic, cum am mai zis. Și acum sper să fie prima victorie din multe altele. I-ați scuturat în ghilimele puțin apăuri pe jucători? Nu, am încercat să îi liniștesc un pic, pentru că Dinamo a trecut prin momente destul de grele la sfârșitul campionatului trecut. N-au făcut pregătire de vară, au venit foarte mulți jucători noi, nu este ușor să integreze în echipă, relațiile de joc suferă din punct de vedere fizic, suntem încă departe de ceea ce mi-aș dori eu, dar băieții se fac eforturi în fiecare zi la antrenamente să recupereze acest handicap de fizic și sperăm ca pe viitor să arătăm mult mai bine. Noi am scuturat, am încercat să-i liniștesc puțin și cu intrarea lui Borja Vaie e clar că jocul echipei s-a schimbat în bine și la meciul cu Botoșani a doua repriză foarte, foarte bună și astăzi a doua repriză foarte bună. Sunt lucruri îmbucurătoare că facem reprize secunde foarte bune. 5 puncte după primele 4 etape, e mult, e puțin? Bine, mi-aș fi dorit să am mai multe puncte, e clar, chiar dacă al treilea meci al meu pe bancă, mi-aș fi dorit să am poate 2 puncte în plus, să câștigăm cu Botoșanu acasă, cu toate că am fi meritat să avem încă 2 puncte, dar avem punctele care cred că până acum le-am meritat și sperăm de acum înainte să strângem cât mai multe și să ajungem în play-off și după să putem să ne batem și noi la o cupă europeană. Mulțumesc mult! Mulțumesc eu! Succes pe mai departe! Felicitări, Doamne ajută, și să avem și bunul pastor! Doamne ajută, să...